dimineața, copii! Foarte de mult, oamenii obișnuiau să se ducă să-L asculte pe Iisus, cum le povestea. Și El le vorbea direct câteodată sau le vorbea în parabole. And sometimes he would talk directly to them, or sometimes he would use parables. Știți voi ce este o parabolă? Do you know what a parable is? Poate cineva să-mi spună? Can someone tell us? Da, Michel. A story with meaning that Jesus was trying to teach us something. Foarte bine ai răspuns. Deci o parabolă este o mică o mică istorioară care ne ilustrează o învățătură morală, adică ce e bine sau rău. So a parable is a story that teaches us moral things about what is good and what is bad. Sau o învățătură spirituală, cum să ne apropiem de Isus. Or teaches us a spiritual lesson. How can we get closer to Jesus? Așa că Isus le-a spus într-o zi această parabolă. And so one day Jesus told people this story, this parable. Împărăția cerurilor se aseamănă cu un aluat. The kingdom of heaven is like leaven. Și ca să înțelegem exact ce a vrut Isus să spună, am pregătit câteva ingrediente aici și repede le pregătim împreună. Deci un aluat este niște, punem așa puțin, drojdie. So when Jesus told this story, he talked about yeast or leaven. And we're going to put some leaven in this basket here. Adăugăm puțină apă. We'll add a little water. Așa. Și o lăsăm, o acoperim acolo și peste un timp când ne întoarcem. And we'll cover it, and after some time when we come back, uite, din puținul acela pe care l-am pus, ia uite cât a crescut. From the little we had there, look how much we have now. Și spune că această femeie a luat acest aluat. And this woman in this parable took this yeast și l-a amestecat cu o cantitate de făină. And she mixed it with some flour. După ce l-a amestecat și l-a frământat bine, after she mixed it and kneaded it really well, l-a lăsat deoparte și a plecat și și-a văzut de treburi. She left it aside and went and did something else. Și după ce s-a întors peste o oră, ce credeți că s-a întâmplat cu acel aluat? And when she came back after about an hour, what do you think happened to her dough? A crescut? Foarte bine a crescut. It grew. Mult a crescut. Uite, am pregătit și eu pentru voi. A lot. And I prepared some dough Ia for you to uitați see. cât a crescut. Din puținul acela pe care l-am pus noi. From that little bit of yeast we had. Wow! Sunt mirată. Wow, I'm surprised. Și atunci Iisus le-a spus. And so Jesus told them. Poate făina aceasta să crească singură? Can this dough grow by itself? It's okay. Voi ce credeți? Poate făina să crească singură? Can the flour raise up like that by itself? Poate? Nu poate. Și nici dacă o rogi, zici, please, te rog frumos, uite, îți dau ceva. Even if you crește? Say, please, it still won't grow by itself. Dar dacă pui în acea făină drojdie și o amesteci, crește? But if you put yeast in it and you mix it up, will it grow? Și atunci, pentru că Domnul Iisus a văzut că ei nu înțeleg foarte bine ce vrea să le spună, Domnul le-a spus. And because Jesus saw they weren't really understanding what he was trying to teach them, Jesus said, făina suntem noi oamenii. We are like the flour. Aluatul în această parabolă este Duhul Sfânt care ne învață cum să ne purtăm. The yeast is the Holy Spirit who teaches us how we should be acting. Când amesteci făina și cu drojdia, adică noi ne amestecăm cu Duhul Sfânt, when the Holy Spirit is mixed into our lives, noi creștem, uite așa ca aluatul acesta și învățăm să ne purtăm cum s-a purtat Isus. We grow like this dough did, and we learn how to be like Jesus. Domnul Iisus le-a dat câteva exemple ca să fie sigur că au înțeles și aș vrea să trecem și noi prin acele exemple. Jesus gave them some examples to be sure that they understood, and we're going to go through those examples together now too. Și i-a întrebat așa, ce înseamnă să fii ascultător? And he asked them, what does it mean to be obedient? Dacă mama strigă, William! If mother says, William! Ce trebuie să facă William? Cum trebuie să răspundă un aluat? What should William do? How should the dough act? Da, Antoni. Fast. Foarte bine ai răspuns. Când mami strigă fast, trebuie să se ducă la mami. Foarte bine ai răspuns. When mom calls, we fast must listen. Vă aduceți aminte de Eli și cu Samuel la templu când
sorry, do you remember Eli and Samuel at the temple? Când Samuel și-a auzit numele, nu era zi, era noapte și dormea și era somn și și-a auzit numele Samuel. Ce a făcut Samuel? It was night, and Samuel heard his name called. What did he do when he heard S-a himself called? dus la Eli S-a dus imediat, nu și-a tras pătura așa peste el și a zis, ce somn mi-e, mai dorm puțin, mă duc mai Got up târziu. right away and went to Eli. He didn't pull his blanket over his head and say, "Oh, I don't feel like going." He got up right away and went to Eli. Al doilea exemplu pe care Domnul Iisus le-a dat, le-a spus așa, i-a întrebat, ce înseamnă să ai un răspuns blând? The second example Jesus gave them is showed them how to have a kind answer. Dacă mami îți spune, uite, dă și tu jucăria sau jocul sau mașina prietenului tău sau fratelui de lângă tine, ce trebuie să răspunzi tu lui mami? If your mother says, "Can you share your toy with your brother or your sister or your friend?" What should we answer? Yes. Yes, mami, eu dau, poate să se joace și el, cu ea mă joc eu mai târziu. Sure, Așa-i? mommy, he can have it for a while. I can play with it later, right? Al treilea exemplu pe care Domnul Iisus li l-a dat, i-a întrebat așa, ce înseamnă să fii prietenos? And the third example, Jesus showed them how to be friendly. Dacă ești la masă cu mami, cu tati, cu fratele, cu sora If you're at the table with your mother, your brother, your sister, și vine fratele tău și zice, ăsta e locul meu, eu stau aici. and your brother or sister comes and says, "This is my seat. I sit here." Ce îi spune tu fratelui tău? Ce ar răspunde un aluat? What would a kind answer be like? Îl lași să stea. Îl lași să stea și spui, You poți let să them sit stai, there. dacă ție-ți face plăcere să stai aici, mă duc eu pe celălalt. And you say, "Oh, if you want to sit here, that's fine. I'll go sit somewhere else." Și ultimul exemplu pe care l-a dat Isus, i-a întrebat așa, le-a spus, ce înseamnă să fii politicos? And the last example, Jesus taught people how to be polite. Hai să luăm exemplu politicos în familie, că acolo e mai greu un pic. Let's give an example in the family, because in the family it's harder to be polite. Dacă tu îi spui lui tati, tati, eu vreau să mergem astăzi la plajă, eu vreau să cumpăr asta, eu vreau bomboana asta, eu vreau. If you say to your dad, "Dad, I want to go to the beach. I want this toy. I want this candy. I want." Seamănă acest eu vreau cu făina sau cu aluatul? Is your I Răspunsul want acesta. attitude more like the flour or like that dough? Eu vreau, ce înseamnă că sunt drojdie sau sunt făină? Când încep eu vreau, When I act like this and I say, I want, is it more like the flour or is it like the dough with the Holy Spirit in it? ia, Antoni. Da. Cum ar trebui să înceapă propozițiile un aluat bun? Really, how does the dough start its sentences when it talks? Cum ar trebui să spună un copil când dorește ceva, când își dorește ceva? When a child wants something, how should they really be, how should they ask their question? Imediat, Alexandra. Poți să am mama dacă ai bani? Can I Poți have să it, am, Mom, mami, dacă ai if you have bani? money? Da, Alexandra, poftim. Te rog și mulțumesc. Please and thank you. Please and thank you. Please and thank you. Full of thank yous. Îmi place cum ați răspuns, copii. I like how you've answered. Înainte să plece, Domnul le-a spus așa oamenilor acelora: Before Jesus left, Jesus told those people, casa în care întotdeauna există aluat, the house in which there is always yeast, în acea casă îngerilor le face plăcere să stea. in that house the angels are happy to be in. V-ar place ca îngerii să fie cu voi în casă și să vă ocrotească, să se bucure cu voi, să... Would you like Jesus' angels to be in your house, to be present there, to be happy with you? Mă bucur că vă doriți lucrul acesta și să I'm nu happy you uitați like this. niciodată cum trebuie să se comporte un aluat, cum trebuie să răspundă. And never forget how the dough has to act. Mulțumesc că ați fost astăzi aici și vă doresc un happy Sabbath. Thank you for being here today and I wish you a happy Sabbath.